v-am regăsit la un nou joc, da, un nou episod în care ne jucăm un nou joc în care trebuie să înnovim împreună. Sper să nu ne enervăm că se bagă lumea, dar haideți să mergem la tutorial. Hai. Ok, eu sunt albastru, du-te. Du-te! Păi ține. Aoleu! Das war ein Befehl! Dar e ce Der vine? Angriff Steiners war ein Befehl! Tine, du-te repede. Da, mor. Nu, că ai dat-o să moară. Ca să nu ne mai distreagă. Dar trebuie să am și eu... Nu, că ea nu poate veni dacă nu e cu cineva. Stai, hai. Da, dar nu mi-a mers să merg puțin cam în față. Ok, hai. Uite, ea de-abia acum poate veni. Hai. Oh, ce repede. Haide. Hai repede la a doua. Ce mă enervează aia. Da, și înainte de intro, vă zicem că venea după noi. Ok, eu țin roșu. Stai. Dă-i ca și cum merge și după aia îi dai. Dă-i jos. Dă-i I-am jos. dat. Ține-mi și mie. Eu i-am dat. Ok. Ok, haide eu. Așa. Așa. Ok, asta ține. Deci că nu trebuie să sari. Haide. Ah. Hai că țin eu, du-te. Hai. Hai, repede. Dă-i. Da. Așa. Sunt simple. Sunt simple, hai că nu sunt așa de complicate. Da, păi pentru că suntem la început, acum trebuie să mai urmeze. Ok, haide. Du-te. Mamă, ăsta e mai îndepărtat, m-am speriat alea că la început. Să că și eu era să merg așa direct. Du-te tu. Mi-e frică să... Du-te. Ok, hai. Bam. Așa. Tân. Sari. Îmi place cum arată totul așa. Arată chiar drăguț. Hai. Ce-ai făcut? Am sărit pe aia roșie. Îmi-a atins degetul mic de la picior. Ți-a atins să nu mai zic. Se pare că am răgușit, ce naibii. Da, eu cu tusea mea aia genială. Așa. Mă, iar o să cad. Daria. Acum nu mai zi de mine. Nu mai zi de mine. Space. Da, fix aia nu ți-a mers. O să cad. Hai, du-te. Cam pe tine. Mamă, că te cățărai pe mine, zici că eram de la de cățărat. Hai. Uite pe ăla, că eu până te pui bine, eu nu. Poate nu mai atinge aici. Uite, nu l-am atins. Hai, pune-te. Sar pe capul meu. Trebuie să sar și eu. Hai, urcă princesa Barbie. 1, 2, hai. Ok, hai la următor. Uite-o pe aia. S-a dus la 4. Hai să mergem la asta. Wii-box. Ok, haide. Hai. Am mai ras. Dar
Mă împingei, femeie. Stai. Stai că îl împing eu. Da, da, l-ai împins foarte bine, să știi. Dacă te bagi în fața mea, ai mai trebuie să îți dai eu ăsta verde. Dar dacă m-am băgat eu, ce mai îmi dai tu? Îți dau eu. M-am băgat, mă bag eu. Hai. Hai! Doar pentru ce să... Era pentru ăla în caz de se ducea cubul. Așa. Wow, mămie. Bă, ăsta a fost mai ușor. Da, asta chiar a fost ușor. Și a fost mic. Da. Unde? Aici. Aici. Suntem la ultimul din primul rând. Da. Haide. Bam. Du-te. Ce-ți trebuie, roșu? Hai. Stai. Hai repede. Hai, du-te. Dă-mi... Hai, mă, răbdare. Hai, dăm roșu și malban. Hai. Galben. Dar știi că puteai să sari chiar, mai era o milisecundă și tu, în loc să sari ca să fii sigură că nu cai, ea mergea. De că n-am văzut. Și asta gata? Mergem direct pe... Mergem sus. Nu mă refer încă și levelul ăla, gata. Ok, hai. Wow. Asta e mai cu multe lasere, mie mi-e frică. Deci mie case-s groase. Dar ce-ai făcut? Nu e una. Ține ăla, ține-mă, bravo. Vreau să o dau pe ea jos. Ai, stai că mă duc eu prima. Gata, dă. Da, eu nu stau pe el. Ah, Stau pe el tot timpul ăsta. hai, vină. Stai că-i țin eu asta, să dau jos. Hai, du-te. Dă-i. Ok. Da, roșu cu mie încă a apasat. Bă, Daria, ce mi-ai făcut? Da, eu te-am ținut. Hai, du-te, dar aici ăsta e încă apăsat. Nu știu, e buguit. Uite că acum nu mai e buguit. De ce te-ai dus? Hai, du-te. Oricum eram aici la început. Hai, dă-te. Stai. Așa. Ia ținem. Se vede. Ia s-a dus. Hai, du-te. Mă duc. Ce e asta? Aoleu. E ideea cu Robux. N-am știut. Hai. Femeie! Trebuie să mergem amândouă. Da. 3, 2, 1 și... Hai. Da, dar nu cred că e imposibil. Prea scurt. Nu, cred că una stă pe loc și... Cred că mi-am dat seama. Hai. Acum așteaptă, vrei să cad? Nu, dar tu stai și te uiți. Hai. Hai. Wow! Uite ce-am descoperit! Uite, am crăpat. Daria! Într-un laser de ăla. Avem culori? Da, dar e la Trails. Mie mi-a dat-o, mi-a apărea Unde? jos. Trails, jos. Unde? Triala primele. Mie îmi place albul. Știi așa simplu. Uite, se potrivește cu bluza mea, că e cât de cât albul. Eu vreau roșu. Ba, nu portocal.
Wow! Hai. Ce tare se vede dura aia. Da? Au. Dumnezeu! Tu ce ai murit? Păi ai zis au. Că am murit. Și am venit după tine. Și tu puteai doar să te duci la butonul ăla să-l apeși. Aoleu. Oricum, una dintre noi tot trebuie să stea. Scuze. Ok. Ce-ai făcut? Dar am crezut că ai trecut. Nu, că am alunecat odată. Hai, ține-o la o dată. Mamă, dacă trecem noi de asta, e că în altă viață trecem. Zic și eu la fel. Mi-am dat seama. Trebuie să ne ducem pe urmă, știi de ce? A, că e și pe partea cealaltă. Nu, că după aia poți face. Adică dacă mai vezi că, uite, hop, și am pus din nou, hop, și am pus din nou chiar dacă mai sunt secunde. Da, ok, 3, 2. Te duci tu prima. Pune și pe ălaltul, pune și pe ălaltul. Du-te! Și acum e al, dă-l înapoi, iarăși. Dă-l înapoi pe la roșu, repede. Gata. Hai, așteaptă. Albastru. Roșu, roșu, roșu. Haide! Da, dacă așteptam să spui roșu, haide. Adică erai... Așa. Și? Și ce mai... A, și pe ăla. Vezi că ziceai că nu o să trecem. Dacă sunt eu un geniu, cum să nu? Da, numai tu nu ești un geniu. Eu am descoperit cum să mergem. Fusion away. Hai să vedem cât de amuzant va fi. Mi se vede dura. Ce lung e. O, dar eu nu înțeleg pe ăștia care se joacă vin singuri. Și știu că nu o să găsească pe cineva cu care se joace, că majoritatea vin în doi. Hai, du-te. Băi, dacă m-am pus eu prima pe buton, lasă-mă să rămân. Adică eu nu înțeleg. Nici eu. Mai mă bag și dacă Mai mult te enervează. Mai mult te enervezi lumea decât să... pare tare. Nu tare, decât să te joci așa. Mai mult te enervezi lumea. Da. Albastru. Aici trebuie muncă în echipă și majoritatea lucrurilor în echipă trebuie să le spui. Să te joci cu prietenii. Apasăm pe verde. Galben. Gata. Tu ai galben. Da. Verde. Galben. Bă, a fost mai ușor. Adică să l-am făcut repede. Da. Ăsta. Oh. Dacă mai și ne dau ăsta. Da. Stai că am intrat la ălaltul. Dar tu ești în cultă. Cred că da. Du-te în par... Du-te acolo. A, da, lobby aici. De ce fumă? Hei, bă, că te duceai în Oh, cultă. uite-o pe aia, mă. Aoleu. O dăm repede jos. Gen, facem primul ăla. Stai așa pe Trebuie să punem. Ce trebuie să fac, frate? Eu aș împinge cubul în ăsta. Ia, tu trebuie să împingi cubul. Stai, că... Dar nu merge. Uite. Foarte greu. Stai, bă. Bă, fată, dă-te de aici. Da, poți de aici. Bă, dar e greu, n-ai cum te să împingem amândouă. E imposibil. L-a pus asta greșit, stai un pic că le resetez. Vezi ce greu se împinge?
Zici tu? A, da, ne trebuie. Lasă-ne, fată. Du-te. Da-l, mă, cubul, mă refer. De unde vrei să știu? E foarte, dar e greu, că l-am împins, uite, îl împing. De ce? Uite, dacă îi fac așa, se mișcă un pic. Hai, împinge-l. Dar îl împing, uite, dacă mă dau așa un pic, îl împing o leagă. Dar acum ține fata asta. Du-te, mă. Stai. Așa, apăsasem și mie butonul. Și acum trebuie să împingem cubul. Dai fata asta aici. Haide. Și o păcălim pe ea. Uite că țin eu. Și trebuie să ținem amândouă. Dă-o jos. A, e pe tine. Ha, că suca proastă, hai. Hai. Stai. Așa. Uite pe scară. Știu. Hai. Dacă nu era fata aia, era și mai ușor. Da. Bine, în afară că ne ajută nu știu cum, Cubul. că noi cred că din cauza că suntem mici, ne împingeam mai greu, zic eu. Nu spune că e și aici. Nu e. Uite, Apasă pe roșu. Ai că apasă. te pasă tu. Dă-te tu pe albastru. Du-te și pe portal. Du-te. Apasă pe albastru și împinge. Nu, eu cred că trebuie să-l pun pe roșu, Tina. Dai și roșu? Da, uite aici. Atunci pune pe roșu. Sau pe ce vrei tu. Da, uite care e de ăsta. L-am pus fix. Da, e pus. Hai, du-te. Ok, bam. Nu, apăsa pe alb. De ce ne ajută? Ba da, hai. Deci poate caz. Nu că. Noi după aia trebuie să-l punem pe ăla, pe albastru, ca să țină. Dar noi a rămas blocat. Lasă-i bălăș. Daria! Da, ce ți-am făcut? Mi-ai împins caracterul. Ți-am împins caracterul. Nici n-avea mâna pe... Incapabilo! Mâna pe ăsta. Hai, o tată. Bă, Daria. Bătino! Da, n-am avut mâna pe nimic. Acum am Este animal. O să-i vadă pe video. Zici că erai bov de ăla care împingea. Ce? Da. Hai, du-te. Era mai tare să te bine cu roșu. Mă schișatul. Stai că să pun cubul aici, că poate nu mai merge bugul. Ba, merge. Da, ok. Uite, apăsăm și noi păsăm. Hai, du-te tu, eu nu te mai împing, du-te. Mare lucru. Poate cazi. Să vezi ce-ți fac. Așa, hai. Și cam asta a fost episodul de astăzi. Dacă vă place, o să ne jucăm
Mai și o să, mult. da, și o să terminăm toate levele. Levelurile. Nu mai știu, lasă așa. Așa. Ne vedem data viitoare și pa!